Sifon. Pe 8 decembrie 2019, în Piatra Craiului a fost stabilit recordul național de adâncime într-un aven din România, minus 769 de metri. Explorarea s-a oprit într-o galerie inundată. Iată povestea grindului. Avenul a fost descoperit în toamna anului 1985. Primul care a aruncat o rază de lumină în adâncul lui a fost Ioan Dobrescu, de la Clubul Speologic Piatra Craiului, din Câmpul Lung Mușcel. În acel an s-a coborât până la minus 20 de metri. Terminusul a rămas o strâmtoare cu zăpadă și grohotiș. În iunie 1986, speologii din Câmpul Lung au ajuns la adâncimea de 110 metri. Apoi, echipa cluburilor Z Oradea și Hades Ploiești a ajuns la minus 175 de metri. O obturare cu pietre cimentate, numită Brecie de Falie, i-a oprit înaintarea. În 1987, aproape de intrarea avenului, a fost construit refugiul speologilor. Timp de 6 ani, zeci de speologi au făcut eforturi deosebite pentru a forța terminusul de la minus 175 de metri. Au trecut în primăvara anului 1992 speologii de la Clubul Norbert Castere din Colibaș, iar în iunie explorarea a ajuns deja la minus 300 de metri. S-a oprit la o strâmtoare în stâncă. În 1995, speologii din Colibaș au ajuns la adâncimea de 544 de metri. Explorarea s-a oprit la o aglomerare de bolovani mari. A fost instalat și primul bivuac de la acea adâncime. Tot în 1995, Cornel Rotaru, un speolog de 18 ani, și-a pierdut viața la cota minus 300 de metri. În anul 2000 a fost îmbunătățită echiparea cu corzi până la minus 300 de metri. Strâmtoarea de la minus 300 a fost lărgită. Îmbunătățirea echipării și lărgirea strâmtorilor au continuat și în 2001. La cota finală, băieții încearcă să găsească o trecere printre bolovanii ce împiedică accesul mai departe. Potențial există. Sunt vreo 7 km lungime și încă 600 de metri de nivelare până în cheile Zărneștilor. În grind au fost 9 ani de pauză, până în 2010. Atunci s-a reluat echiparea pe reguli de tehnica speologiei alpine, pe scurt TSA. 2 ani mai târziu, tabăra a fost în august, iar în 2013, în septembrie, s-a continuat echiparea și s-a lărgit strâmtoarea de la minus 300 de metri.
În septembrie 2014 s-a lucrat din nou la echiparea TSA a avenului și la lărgirea strâmtorii de la minus 300. Echiparea a fost încheiată în 2015. Tot în 2015 a început săpătura în terminusul de la minus 544 cu bivuac. A fost instalat cablul de comunicații, iar razele laser au început să cotrobăie prin cotloanele grindului pentru topografierea de înaltă precizie. Hello, do you hear me? Good, we are on the bottom of the water shaft. Locul de joacă. Ups. Who is there? Kitten. Hello, I'm coming from a new 6 meters down in the cave. Oh, definitely it's not so wide, but you can pass. There was a lot of stones that blocked the way and must be cleaned. Okay, good job, Kitten. Thanks. În septembrie 2016, în grind au fost escaladate hornuri, s-a făcut bivuac în 2 schimburi, s-a săpat la terminusul de la minus 544 de metri și s-a lucrat la topografierea laser. În 2017 a fost descoperit puțul Himalaya 2, paralel cu verticalele principale. În 2018, explorarea pe Himalaya 2 a ajuns la adâncimea de 390 de metri. Planul de lucru din 2019 a pornit de la asigurarea corzilor pentru întreg avenul. Am vrut să creștem gradul de confort în bivuacul de la minus 544 de metri, să lucrăm în schimburi, în aven și în tabăra de suprafață, să continuăm topografierea și să scoatem din adâncuri imaginile explorării. Pe 6 iunie 2019 am urcat în Piatra Craiului cu echipament colectiv necesar explorării, corzi și carabiniere. Pe 28 iulie am urcat din nou cu echipament colectiv și cu grija testării sistemului de comunicații. Între 31 august și 5 septembrie 2019, pe puțul paralel Himalaya 2, a avut loc o tură de explorare cu bivuac la adâncimea de 252 de metri. S-a ajuns și pe Himalaya 2 la minus 410 metri.
Tabăra internațională de explorare dintre 7 și 22 septembrie 2019 a avut 30 de participanți de la 5 cluburi de speologie. În tabără au fost 4 geologi. Bună dimineața! Ce faceți, domnul? Uite, am ajuns la gaura de șoarece, toate bine, telefonul funcționează excelent. Haideți, vă rog frumos, camera stă bine, ca un... Da? Circulați! Hai, circulați! În septembrie 2019, în bivoac s-au schimbat 3 echipe de explorare. După 24 de ani, terminusul de la minus 544 de metri a fost în sfârșit depășit. După o verticală de 10 metri, exploratorii au găsit 2 fire de apă. Au ajuns la un dop de dărâmături. Folia are o suprafață de aproximativ 14-15 metri pătrați, picură foarte multă apă pe ea. Toată apa este captată într-un colț și curge pe un șnur în pâlnia asta. Urmează un furtun de vreo 8, poate 9 metri, la capătul căruia avem apă curentă în tabără. A fost fain răsăritul astăzi? Uai de mine. Băi, mi-a făcut aia. N-am văzut soarele. 9 de 2 zile, nu? Da. Încă un pic și ninge aici. Eu am dormit în patul lui Remus, am luat apă peste tot, sacii de dormit sunt excelenți, chiar uzi. Am dormit fără izopren sub mine și a fost chiar decent. Temperatura este aproximativ 5-6 grade, umiditatea 90-95%. Cum usuci o salopetă udă la umiditate 95% și 5 grade? Cu primusul și cu multă grijă să nu-l arzi în timp ce îl usuci. O zi întreagă de săpat sub cascadă a fost prețul descoperirii unei diaclaze de mari dimensiuni. Noul punct terminus al grindului a ajuns la minus 570 de metri. În tura din septembrie s-au făcut mai mult de 10.000 de măsurători laser. Așa am obținut harta Avenului în 3 dimensiuni. La suprafață am făcut harta pentru 2 vâlcele care se suprapun golurilor Avenului. În grind a fost explorat hornul de pe watershaft. Între 21 și 24 noiembrie 2019, o echipă coborâtă în bivoac a forțat terminusul de la minus 570. Și eu. Bine că am filmat și înainte și după. Da. Bravo! În
explorarea din noiembrie 2019, terminusul de la minus 570 a fost străpuns. Echipa s-a oprit la minus 640 de metri pe un puț de mare adâncime. Bucuria se simțea deja din nou pe verticalele grindului. Bun. Ce, orizontal sau ce? E tot. Și deschidere cât de mare, ce volum are? Bun. Bun, hai că dăm la boală. Băi, ce acolo? Lac sau e puț? Poate distrugem formațiunea. E apă. Că văd undele. Hai, premieră minus 600 de grind. Să pas mai jos că sunt cu tica. Așa, mă, să se scoată. Ia, bate puțin spre lac. Băi, plouă aici. Vezi cum o face. O altă echipă de explorare a coborât în grind între 7 și 11 decembrie 2019. Bivuacul a fost tot la minus 544. Speologii au coborât puțul de la minus 640 de metri. Da, mă, e puț. Dar sunt niște prăbușiri foarte mari. Dar este puț. Liniște! Oho! Haideți! Se vede fundul. Sper să-mi ajungă coarda, cred că mai o să mai bat 2 fracționări. Hai că văd. Liber, Alex? Numai te rog cu grijă. E în continuare larg. Mai au amaraj și mai au 100 de metri de coardă. Liber. Recordul național de adâncime a fost stabilit pe puțul 1 decembrie. A început echiparea la norme TSA până la minus 700 de metri. La fix a ajuns. Aici suntem pe unul din ultimele puțuri, la aproximativ 645 de metri. Chiar sub noi este un puț de aproximativ 35-40 de metri. Acum urmează să îl topografiem și să vedem exact câte sunt este. Bine, hai, cobor! Hai jos! Da! Alo? Da, m-auzi?
Bună dimineața! Deci, treaba e foarte bună. Adică am coborât puțul ăla, noi estimăm că suntem undeva la 700 și încă mai continuă. E într-o zonă cu niște prăbușiri mai mari, dar în continuare este larg, relaxat, se merge. Pepu și cu Alex continuă și au zis că ora limită la care dau telefon este ora 6 dimineața. Nici o surpriză că după stabilirea recordului, în bivuacul de la minus 544 a fost veselie mare. Dedicație, Claudiu? Știi? Dedicație? Dedicație specială. Ce o să zică, dacă pasta... The willows play that sweet melody and all of those vows we made were never to be. Eu vreau niște cacao. E peste tot cacao. Exact. You bother me still. Oh, you are my thrill. Ia de la sifon. Într-o bună zi și drumul spre inima ta. A fost parcurs canionul Alb, pe care se ajunge de la minus 700 la minus 769 de metri. S-a făcut topografie laser pe sectorul nou al grindului. Noul punct terminus, început pentru viitoarele ture, este o galerie inundată, un sifon, cum îi spun speologii. Suntem în actualul punct terminus al avenului din colții grindului. Aparatul de cartare spune că am ajuns la ce cot, Alex? Minus 769 de metri de la intrare. În acest punct, galeria devine complet inundată. Avem planuri mari. Vrem ca echiparea TSA să fie fără cusur până la minus 769 de metri. Vrem să forțăm sifonul cu un scafandru autonom. Vrem să instalăm sistem de comunicații până la terminus și să scoatem din grind deșeurile pe care speologii din anii trecuți nu le-au putut evacua. Trebuie să insistăm pe a topografia atât părțile vechi ale avenului, cât și părțile noi, ca să înțelegem cum și în ce fel se așează în masivul Piatra Craiului. Drumul apei, eu suspectez că apa iese la jos, la podul Dâmboviței, la fundata, la izvoarele numite la Gâlgoaie, deși cercetători prestigioși ai zonei susțin că apa ar ieși la izvoarele carstice de la Zărnești. Deci, dacă ar fi ca apa să se îndrepte spre Gâlgoaie, ar mai fi câteva sute de metri bune. Păi, motivațiile, să zic eu așa, erau și atunci și acum, e curiozitatea. Pentru unii, curiozitatea în sensul să afle unde scăile apelor, unde intră, unde pleacă. Ceilalți văd în toată treaba asta o performanță sportivă,
foarte multă lume vine, nu hai cobor și eu să văd dacă pot și e o aventură. Bye bye, baby.